vagabond, azi Hamlet și mâine iar. Un rol e o viață de om, e poate undeva. Și o iubire în buzunar. Ieri a lăcrimat, azi a râs și mâine iar. Un rol e o viață de om, e poate viața ta. Un rol e un spectatori, după cum o să vedeți imediat, am reușit să adun o sumă de actori, de regizori, de oameni de artă. După cum ați aflat, astă seară, un coleg de-al dumneavoastră și un prieten al nostru, al tuturor, unul dintre acei care prin râs ne fac viața mai frumoasă, va fi în centrul atenției. Jean Constantin. Vă mulțumesc, iubiți spectatori, că m-ați primit așa de frumos și că ne-ați primit așa de frumos. Care vrea să facă un schimb cu mine? Îi dau inima mea, să-mi dau altă inimă. Am dat anul și la mica publicitate. Inima mea nu e de-a deloc, dar sunt sătul de ale mele. Are tot ce-i trebuie. Auricule, ventricule, valvule, dicuspide, numai piese originale. Franțuzești. Că mama dormea cu poza lui Jean Gabin Superne. De când l-a văzut în filmul acela Bestia Umană, și-a dorit un copil ca mine. Care vrea, domnilor, o inimă bună ca inima din pieptul meu? Nu trag în pe nimeni. N-are cine știe ce uzură. 100.000 de kilometri reali, fără reparații. Și ăștia am făcut pe ruta Constanța-Buftea, Buftea-Constanța, Viamuri Patlare. O inimă mare de 5 locuri. În capul unea 2 neveste cu curunie și 3 țuțibide. Ei bine, dar o și întrețin, un întrețin nemaipomenit. Adalat, corinfar, fenitoin, izochet, cordarone. În rest, numai restricții. Numai restricții. Adio șpriț, adio palincă, adio țigări, adio chent. Că n-am voie. Mi-a spus doctorul, n-am voie. N-am voie portocale, n-am voie lămâi, n-am voie banane, n-am voie șampon de păr, n-am voie ulei de măsline, n-am voie salam de Sibiu. Tot ce nu se găsește, n-am voie. Dar am o inimă rezistentă, ține la tăvăleală, duce la tăvăleală, vă jur. Am făcut cu ea un război mondial, 3 cutremure și autofinanțare la Pantațiu. Care vrea să facă schimbul? Poate în Palma și facem transplantul. Operația nu e grea deloc. Că organele astea se schimbă una-două. Nici nu trebuie să apelăm la un chirurg. Ăștia au foarte mult de lucru și, nu știu, sunt foarte prinși. Cunosc eu pe cineva care nu are prea multă treabă, un măcelar. Mergem la mine acasă și facem schimbul, că soacră mea e plecată la munte. În niciun caz nu scoteam inima în fața Dumnezei, Doamne. Asta toată viața i-am mâncat sufletul lui socrul meu. Și zic, nu, mama, și să știți că oferte am. Avurgică Petrescu sunt de inima lui, că a păstrat-o foarte bine. Om e foarte păstrător. Mi-a garantat că e ca nouă. Dar pot să iau când știu că a făcut cu ea războiul de la 77. Alexandru Arșinel mă roagă. Are este o inimă mare cât roata carului cu boi. El a și mers pe rost asta. Dar nu-i pe măsura mea. Ce rău îmi pare, iubiții mei spectatori și telespectatori, că nu m-a făcut și pe mine o mare ca Arșinel ăsta, 3 tone jumate. Care când intre pe ușă se umple casa. Când intre Jean Constantin să se umple. Poate să la sporturilor. Și nu numai colegii râvnesc la inima mea, dar și colegele. La treaba asta s-a înscris și Sofia Dicoveanca, de la Sușaba. De la Sușaba, eu la Constanța, ea acolo cu Haidi Mimi la Padurii. Haidi la Cules de Muri. Sau mai recent cântă bucata cealaltă. Și ca frumos Rasari. Nu-i al meu e Oari. Băi, al meu, fiindcă-l cunosc după Chicioari.
Cu Corina Chiriac am aranjat totul, de-aia mă ține întâlna cu inima ta, ba nu, ba da, nu se decide. Cu Mirabela am perfectat actele. Dar nu știu ce a pățit cu un fotoliu din odaie, că a venit elementul și a lăsat chiștocul într-o tigaie. Și a început să strige, te aștept să vii, și a venit pompieri. Scandalul dracului acolo. Și sincer vă spun, am vrut să mă căsătoresc cu Mirabela, dar s-a opus familia, bărbasul. Să știți că de la mine luați o marfă bună. Pentru că inima mea este inima unui tânăr care a plecat din satul lui să facă artă. Și atât că acum mă frământă și pe mine reîntoarcerea la sat. Credă și pământ. Zicea domnul Ion Rasul, am auzit, dacă nu vă găsesc acasă, vă las pământul la poartă. Eu în natură m-am născut. Vreau să fiu plătit în natură, mai... Da, măi, ție-lu. Le-am văzit cu Iubilescu așa la bume băjat și l-am dat să uit așa la geam calm, așa, se uită la apoi și... Mă, puiule, mă, tu te strâmbi sau așa răți? Mai voi știți că puiul Călinescu cu impozitul rară pe pământ. Aveam impozit de la medalia Ordinul Meritul Cultural, sau nu știu. Și la BD, când ne-am dus să luăm banii, fiecare aveam lichidările de la BD și ne-au oprit toți banii pentru că nu aveam dreptul decât numai în cadrul întreprinderii unde lucram. Nu la colaborări. Și puiul Călinescu, eu nu știu cât aveam de luat, vreo 12.000 de lei și aveam luat 435. Puiul Călinescu la fel, de Mrădulescu la și a venit. În sfârșit, noi mai supărați, am luat banii și a venit puiul Călinescu. Vă jur că nu vă mint. A venit puiul Călinescu să ia banii. De ce costă? Că s-a oprit impozitul ăla care lasă scutirea de... care trebuia să fie, acum mi s-a reținut din urmă, după 2 ani, toți banii care ați luat în plus pentru Ordinul Meritul Cultural. Nu s-a plătit. Tabloul lui Ceaușescu în spate, vă jur pe cuvântul meu de onoare. Animalule! Zită încălzată! Am muncit pentru banii ăștia, animalule! Și intră colonelul Buzea la ușă. Zice, pe cine e jur, domnul Călescu? Mi-a pus unul piedic. Aveți mai cu ea. Spuneți anecdotele astea tot cu cât se lucrează din nou la impozitei. Bună seara, bună seara. Ce vă putem servi? Aș vrea niște băuturi, niște aperitive pentru Revelion. Da, avem ce doriți. Avem șliboviță, rom, fernet. Fernet e bun? Da, sigur, cu lămâie, cu bulețe de gheață. Dați-mi un fernet. Dă-i imediat. Dar la 18 ce aveți? Șliboviță și 15, 18 și 15. O șliboviță, vă rog. Da, vă dăm tot ce doriți. Dar voastră sunteți clientul nostru, stăpânul nostru. Poftiți, mulțumesc. Să o vezi cu plăcere. Mulțumesc, la mulți ani. La mulți ani, un moment, ați uitat să plătiți. Ce să plătesc? Șlibovița. Păi n-am schimbat șlibovița pe fernet? Da, numai că n-ați plătit fernetul. Dar ce-am luat fernet? Nu l-ați luat. Păi atunci vezi, la mulți ani. La mulți ani să trăiți un moment. N-ați luat fernetul, dar v-am dat în schimbul lui o sticlă de șliboviță. Și trebuie să o plătiți pe moment ce n-ați plătit fernetul. Păi uite fernetul, raftul dumitale, eu nu plătesc decât ce cumpăr. Șlibovița ați cumpărat-o? Omule, eu n-am cumpărat fernetul, l-am schimbat pe șlibovița, așa că la mulți ani. Păi la mulți ani, dar nu e gata. De ce? Pentru că dumneavoastră când ați intrat în magazin ați venit cu o sacoșe goală și acum plecați cu o sticlă de șliboviță neplătită. Asta e culmea, mă faci și excroc la mulți ani și de fernetul încoace, cât costă? Un pol. Păi uite polul. Da. Și banii pe șliboviță. Dar n-am nevoie de șlibovița dumitale, uite șlibovița, dăm polul și la mulți ani că mă apucă revelionul. Păi la mulți ani și banii pe fernet. Păi nu ți-am dat în schimb șlibovița. Da, dar n-ați plătit fernetul. Atunci uite fernetul și dăm șlibovița. Și fernetul meu? Păi dacă e al dumitale, de ce să-l plătesc? Nu, că v-am dat în locul lui șlibovița. Păi cum o să fie șlibovița în locul fernetului? Atunci poftim șlibovița și dăm fernetul și am terminat și la mulți ani. Și la mulți ani și banii pe fernet. Omule, fratele meu alb, păi n-ai primit șlibovița. Dar mata n-ai primit fernetul? Și atunci? Uite ce zic eu, ca să terminăm afacerea, hai să avem câte un păhărel din fernetul dumitale. Ba să zic că recunosc că e al meu. Nu, că nu l-ai plătit. Atunci ia înapoi fernetul, dă-mi mie șlibovița și bem fernet. Asta e. Și să vă dau banii pe fernet. Da. Așa, mulțumesc, la mulți ani și să-mi dai banii pe șliboviță.
Jean este un unicat. Adică? Adică vreau să spun că chestia asta cu unicatul e cam șifonată acum cu politica, dar realmente el este un unicat. Adică, sigur că sunt mulți actori mari și au fost totdeauna în România mulți actori. Nu poate fi înlocuit Jean de nimeni. Nicu Constantin este Nicu Constantin, Arșidelia și Nel Bănică. Bănică și toți ceilalți, și Manolache, Manolache și toți sunt ceea ce sunt ei, dar Jean este unic. Adică? Și va rămâne unic în sufletul meu. Păi, adică el unic și eu sunt unicul. Unicul. Doamne! Giane! Ce faci, mă, băiatule, de când nu te-am văzut? Te-ai căsătorit? Da. Cu cine? Cu nevastă mea. Bine, bine, dar cine e? O fată. Ai pomenit pe cineva căsătorit cu un bărbat? Da. Pe cine? Pe nevastă mea. Pane, știi cu cine m-am întâlnit? Cu cine? Cu Pandele. Extraordinar! Care Pandele? Colegul nostru din primare. Știi ce bine a ajuns? E mare. Precupeț? Nu ca bani, care nume. E sculptor, artist și are o mână. Unde? La el în atelier. Stai să te explic. Are o groapă cu pământ galben. Lucrează în pământ? Prima formă e în pământ. Are un soclu pe care e instalat un schelet din sârmă pe care se consolidează pământul. Să zicem că tu e scheletul și eu sunt Pandele. Tu scheletul, eu Pandele, tu scheletul, eu Pandele. Pandele ia pământ și aruncă pe schelet. Băi, Jane, nu poate să arunce mai încet? Nu poate. Pe urmă trece la modelarea capului. Îi dă forma rotundă a capului. Dar are ăsta o mână... Artist mare. Pe urmă trece la scoaterea nasului în evidență. Nu s-ar putea fără? De cum să se poate fără? Statuia fără nas e ca tănase fără statuie, uite. Da, atunci scoate. Dar nicio grijă că faci. Acum îl modelează puțin și stai, Fane, că dacă e prea mare, îl bagă înăuntru. Ce părere ai, Fane? Artist mare. Fane, la revedere. Îmi pare bine că te-am văzut și numai bine, Fane. Numai bine și stai așa. De ce, Fane? Jane, dragă, cu cine crezi tu că m-am întâlnit eu alaltă ieri? Opa, cu cine? Bozuci. Bozuce? Care Bozuce? Nu care Bozuci, ascultă-l, modernistul. Eu am plecat acasă. Ne. Că am fost la el în atelier, mă, am văzut cum lucrează. Este fenomenal, man. N-am văzut în viața mea, mă. Bă, ăsta ia ochiul și-l pune în locul urechii. Uite, după câte așa ia ochiul și-l pune în locul urechii. Uite. Ia urechea și-o pune în locul degetului mare de la piciorul drept. Fii atent, Jane! Mare sculptor, fii atent, ia uite! Fii atent, urechi, degetul mare. Ei, lasă. Nu te las, Jane, nu te las. Pe urmă ia mâna stângă și o face aschi mici. Îi mă trebuie lui într-o lucrare. Uite cum face. Haide cum face. Ce lucrează ăsta? În piatră. Cu ce? Stai că te arăt, stai așa. La rostul ăsta, ia piatră și o fărâmicească, fărâme. Vă prezentăm formația Trei Covrigi. La chitară bas,
N-avem. Saxofon alto, lipsă. Solist pe cale bucală, J. Am spus J pentru că e subsemnatul. Își mai dă concursul maestru Zambilică. Travolta! Prim solist vocal în formația Bâroiță Group. Zambilică, shut up. Shut up că te scot din filarmonică. Auzi, maestre, susține matele solistul ăsta, că eu trebuie să susțin Buhaiu. Zambilică, Da. ochii cât sarmaua. Așa? Andante, un troppo, molto, sorco, vivace. Ai înțeles? Vivace. Și... Așa-i mielul cu noroace, te ferește de belea. Dă-te aproape, fă-te încoace, care vrei să-mi faci saftea. Hai să mângâi Astrahanul, scoate banul frumușel și o să ai noroc tot anul, dacă pui mâna pe miel. Hai cu Buhaiu, dă-i cu Buhaiu, tot pe drum, pe drum, pe drum. Lasă Buhaiu, pierdem tramvaiul. Zumbai, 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 zumbai. Pane din cățelul, un miel a mângâiat și-a câștigat la loto trabantul multisat. De atâta bucurie a tras un kil de rom și și-a proptit norocul pe grinița într-un pom. Noroace, te ferește de belea. Dă-te aproape, fă-te încoace, care vrei să-mi faci saftea. Gata! Zambilică, vezi cum încasezi. Tirament sau numerar? Și-a dat. Și... Fetiții au remarcat-o, pune mâna pe miel, când au legitimat-o la Inter la hotel. Zicea că ea colindă, folcloric fără scop, dar în avea la marfă, mai multă ca la șop. Așa-i mielul cu noroace, te ferește de belea. Dă-te aproape, fă-te încoace, care vrei să-mi faci saftea. Taci cu tata, taci cu tata. Lasă-l, maestre, că face vocalize, băiat. Urmează partea a treia a concertului nostru, a interesantului nostru concert. Fuga la bemol major pentru talangă. E aici, mai. Pentru talangă și orchestră. Și Neamelu e arbitru și-o duce ca în rai. Observă sau nu hențul, depinde cât îi dai. Făcând-o prea de oaie, norocul a ajuns, ca fluiera tribuna și acum e mielul tu. Hai să Astrahanul, scoate banul frumușel și o să ai noroc tot anul, dacă pui mâna pe el. Auzi, maestre, dar ce s-a mai întâmplat cu Neamielul arbitrul ăsta? S-a întâmplat rău. Rău? Da. S-a întâmplat că a fost retrogradat, sancționat, da. Da, a trecut de la divizia C la divizia A. Dar ce, în B e mai rău? Taci din gură, că ne fauntez aici în careu, auzi? Și a divorțat mi-atase și-a pus mâna pe miel, Că a luat un n-a mai jună cu un secol decât el. Dar i-a păpat fetița toți banii de la șef și i-a plantat în frunte ceva ca de berbe. Hai cu Buhaiu, dă-i cu Buhaiu, tot pe drum, pe drum, pe drum. Lasă Buhaiu, pierdem tramvaiul. Zumbai, zumbai, zumbai. Ce-i? Mă, tu când tragi la Buhaiul ăsta, nu te uiți, mă, și la partitură. Uite că Hai, maestre, dar mă jigniți! Bineînțeles că mă uit la partitură. Păi ce facem, mă? Noi cântăm după note sau după telefon? După note, maestre, că după telefon ne bagă la adiționale. 30.000 Aglaia a scos din buzunar să spună dinți de aur la un particular. I-a îmbrăcat dantura dentistul cu mult zel din tabla din conserve a stufatului de miel. Așa-i mielul cu noroace, te ferește de belea. Dă-te aproape, fă-te încoace, care vrei să-mi faci saftea. Auzi, maestre, dar tabla aia nu ruginește? Nu, că o terosonează, Care a făcut bec ăsta, n-a deschis gura. O, el, maestre, dar a greșit plebecul.
Ce faci, mă, tu nu cânti? Stai, bre, sunt în pauză de masă. Pauză de masă? Și eu cu cine îmi fac planul? Stai. Nu da, bre, ce mata nu știi să înjuri. Și? Hai, gata cu cântatul, Zambilică, fă-te încoa. Să facem monetarul și luăm juma-juma. Mai este iau Ionielu, că îl tăiem pe loc și-ți las matale drogul să zici că n-ai noroc. Ce vorbești, mă, să iei tu partea lemnului. Așa e, Cu noroace, te ferește de velea. Dă-te aproape, fă-te care vrei să-mi faci să hai să mângâi asta, Anu, că de bani ușel și o să ai noroc total. Dacă pui mâna pe el. Hai cu bucaiul, dai cu bucaiul, să mă trupă. Lasă bucaiul, pierdem tramvaiul. Zumbai, dai cu bucaiul, hai cu bucaiul, să mă trupă. Lasă trap, hai că Bună seara! Domnul Habibi Abdul Azer din Atagalaga. Că vine un număr ca la ora liberă, România! Bună seara! Mulțumește! Vă iubește! Vă rog să spuneți spectatorilor, telespectatorilor, cu ce ocazie vă aflați în țara noastră? Da. Aici, fete frumoase, este. Da, într-adevăr, și acesta este un motiv. Dar aș vrea să știu cum vă înțelegeți cu ele. În franceză, engleză, arabă? Bibi vorbește puțin românește. Eu întreabă la ele, ce mai face? Ele răspunde. Face bine și cu el ca și ca cu tine, tu să dai dolari la mine. Aici fetele au treabă, au învățat limba araba. Noi dolari și voi șilingi. Altfel de ele nu te atingi. Asta ne bucură, e adevărat, domnul Habibi, că dumneavoastră veniți des pe litoral? Da, des litoral, aici fete frumoase este. Litoral, vara asta ferica mașe, fete frumoase este. Da, am înțeles. Aș putea să știu care este profesia dumneavoastră? Student la București. La vârsta asta? La noi este un trib la care oamenii trăiește mult. 150-200 ani. Eu, după ce ieșit la pensie, tata trimis student București. Nu pot decât să vă invidiez, dar ce facultate urmați? Asta facultate, o facultate medicină. Medicină, doctor. Da. Am studiu 10 ani, studiu medicină. Și în ce an sunteți? Anul întâi. Spuneți-mi, vă rog, dar la medicină, ce specialitate v-ați ales? Asta speciale medicină, ginecologie. Oh. Aici fete frumoase este. Ați mai spus-o, domnul Habibi. Fiți drăguț să-mi spuneți, dar la localitatea unde sunteți dumneavoastră, Acalaca, nu știu cum îi spuneți exact, cu ce v-ați ocupat? Acolo, inginer petrol. Oh, inginer petrol. Băteam de la poartă la poartă și strigam, a venit găzarul! Găzarul! Și aici v-ați schimbat profesia? Nu, aici schimbat dolari. 1700 lei dolari. $1, la mine convine. La mine nu convine. Altceva, ce v-a mai atras pe litoral, domnul Habibi? Atras pe litoral asta muzica. Vă place muzica românească? Nu românească. Aici toate restaurantele canta muzică arabească. E toți doamne, toți doamnele dansează din ăla. Care e ăla? Care se taie de la copil mic. Aha, moțu. Nu, moțu, buric. Cocamenila. Domnul Habibi, dar marea vă place, nisipul vă place. Mare place, nisip. La noi mult nisip este Sahar, desert, nisip mult cât vede cu ochiul. Da, știu, cum era la noi grâu, așa e la dumneavoastră nisipul. Acum la noi, guvern ca la voi este. Adică cum? Adică noi importăm nisip din America. Cum voi importați grâu de la Franța. Vai. Domnul Habibi, dar spuneți-mi și mie, tatăl dumneavoastră
Cu ce se ocupă? Tata lucrează mult, lucrează. Da, da, ce face? Se roagă la lac să dai petrol. Spuneți-mi la dumneavoastră, de acolo, de unde sunteți, ce preț mai are benzina? Nu știi ce preț are benzină? La noi a lăsat la curte puț. Da. Puț, benzină, puț. Noi venim automobil la curte la puț, luăm cu găleata de la puț, băgăm automobil de la puț, luăm de la puț găleata de la puț. La voi este puț? Domnul Habibi, noi n-avem nici alah, n-avem nici puț, îl avem pe Văcăroiu. Bun, bun, bun. Și luăm benzină tot cu găleata. E bravo, bravo. Cu găleata cu bani. Spuneți-mi, domnul Habibi, dar mama dumneavoastră cu ce se ocupă? De care mama? Că eu am 4 mamele. La noi toate arabile are câte 5-6 lei soțiile. Am auzit eu din Coran. Deci și tatăl dumneavoastră are 4 neveste. Tata acum are 4. Da. Au avut 6. 2 au venit înapoi la București. Formidabil. Dar dumneavoastră câte aveți, domnul Habibi? Eu am 8 bucăți soțiile. Formidabil. Dar poate ajută Allahul. Ca mine cabana. Să mai fac rost de 2-3. Iertați-mă că vă întrerup. E mai delicată întrebarea. Dumneavoastră aveți copii? Unde? Asta copii? Acolo, nu mă interesează, aici. Aici, la România? Da. Am însămânțat. Acum așteptăm crește mari, facem multe arabe aici, facem prăvălii arabe. Poate o să fie România Saudită. Extraordinar. Da. Domnul Habibi, la început spuneți, tu poți prezinți la mine ceva marfă? Eu dau la tine procent. Dau 10% procent. Eu 100 n-am de unde să vă procur, dar am o prietenă care se numește Cami. Cami? Asta Cami înseamnă Camila. Nu. Eu am o Camila, 2 Camile, eu am Camila. Cami nu vine de la Cămile. Dar ce face? E ingineră de drumuri și poduri. Face trotuarul. Nu face trotuarul, domnul Habibi. Nu face? Atunci eu iau de soțiile, de navaste. Câte Camile vrei pe ea? Nu vreau nicio Camilă, domnul Habibi. Vrei dolari? Nu vreau dolari. Atunci ești prost. Vrei lei romanești? Nu vreau lei. Bun, am înțeles. Mi-o dai gratis. Nu ți-o dau deloc. Atunci o pedepsește la tine Alac că nu dai la mine soțiile. Ba pe tine. Ba pe tine. Bine să nu despărțim supărat, prieteni. Noi prieteni, salam alecum. Salam aleikum. Salam. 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 Mai lasă cu salamul ăsta, că costă 16.000 de lei kilogramul. Valori și important în persoană. Eu sunt bufonul dumneavoastră. Cel care vă încălzește sufletele, caloriferele și ciorbele. Atunci când flacăra de la Aragaz scade ca Dunărea la Drencova 3 centimetri. Sunt bufonul dumneavoastră care vă descălțește funcțiile și vă limpizește lumina ochilor, orbiți de prețurile din vitrină. Râți, Jane. Zică-se că râsul îngrașă. Îngrașă. Dar nu satură. Nu-i așa, nene Tănase? Și totul să vă spun și o anecdotă. La doctor, pacientul. Vă mulțumesc, domnule doctor, pentru consultație. Cât vă datorez pentru această consultație? Doctor, domnule, eu nu primesc bani. Clienții mei mi-aduc mici atenții. De pildă, dacă e țăran, mi-aduce un sac de cartofi, un sac de porumb, ceva, o găină, o ceva. Dacă e măcelar, îmi dă o pulpă de porc, o slănină, un șoric. Dacă e buticar, un whisky, un vin de la mai selectat ceva, o șampanie. Ba, dar ce meserie? Sunt gropar, domnule doctor. Chiar din viața de sare aș păstra la purtător trupul meu de lup de mare, dar aș pune alt motor cu o inimă nebună să se țină de prostii, iar atunci când se consumă să o trec pe baterii.
de-ar fi viața de vânzare, eu mi-aș vinde anii mei și-aș păstra în buzunare doar pe primii 23. Mi-aș lua iar lodelul verde de acum 35 de ani, ani ce nu mi-aș mai pierde să-i aștept pe americani. Toamna a venit, piesa s-a sfârșit, ești în scenă acum, paiață. Teatrul este gol, viața e un rol, tirar mama ei de viață. Mării, pe întregul litoral, dacă ar fi să mă mai nasc odată, tot pe malul mării aș vrea să mă nasc. Vai, ce-mi place marea, nu mă mai satur de ea. Cred că și dumneavoastră. Bine ați venit pe litoral. Piile dumneavoastră catifelate și albe vor fi bronzate de razele soarelui arzător, care în lipsa stratului de ozon produc arsuri de gradul 2 și 3. Marea vă va îmbrățișa cu valurile ei. Bucurați-vă de briza mării și de negrul de fum de la năvodari. Nu pierdeți zilele frumoase de plaje. Nu e nevoie să părăsiți băile de soare pentru a vă duce să dejunați la restaurant. La orice bufet de pe plaje veți putea savura delicioși mititei, cârnăciori și renumitele fripturi trichinela spiralis. Dar nu ocoliți înghețatele turcești de ciocolată, lămâie, fistic. Nu, ele sunt făcute cu apa din izvorul tămăduirii de la Tuzla, care în vara acestui an a furnizat spitalului municipal 12 cazuri de febră tifoidă și 12 de holeră, aduse de vecinii noștri de la Istanbul. Serile până târziu vă puteți plimba pe malul mării, apărați de 10 soldați în stare de ebrietate și dezertați, dotați totodată cu automate. Și astfel veți ști în sfârșit cine a tras în noi când erau matoi. Cei cu mașini străine și luxoase să fie fără grijă. Prin toate locurile de parcare trec turiști ucrainieni bucuroși că le pot transporta gratis până la Odessa. Domnii singuri, înflăcărați, n-au de ce să ocolească păsările de noapte de la barurile de zi. SIDA nu mai e o problemă, se rezolvă la Technion. Cei contaminați vor face împachetări de nămol și astfel se vor obișnui cu pământul. Domnilor care sunteți amatori de o arhitectură modernă, urmați-mă prin aceste locuri pe plaje, locuri descoperite de mine. De exemplu aici, stând cu spatele spre răsărit și cu fața spre solarul de nudiste. Priviți, de exemplu, priviți în dreapta clădirea aceea înaltă și blondă. Oh, ce arhitectură gotică! Le-a piuit. Ca și clădirea aceea uscată, aceea care are pe acoperiș, mamă, o cască de baie. Păcat că stâlpile de la parter îi are cam depărtați așa, în forma arcului de triumf. Iată și un grup de vilișoare noi. Doamne, câtă splendoare! Niciuna n-are mai mult de 17-19 ani. Oh, cum arată! Raiul pe pământ! Într-adevăr, rai pe pământ. Numai frunzele de viță le lipsesc. Și foarte bine că lipsesc, că altfel ne-ar fi umplit peisajul. Nu știu, dar sunt așa de fragile că nu știu dacă pot rezista la cutremur. Priviți în stânga solariului monumentul acela blond Andrei. Ce armătură, ce cofraje, cu tot soarele ăsta care arde. Uitați-vă ce marmură alb are pe ea. După obloanele alea verzi, cred că e suedeză la temelie. Uitați-vă cum clipești. Doamne, parcă acum ar fi
construită după modelul suedez. Doamne, ce fundație are! Ce fundație ridicată are! Nu ca alea de la Muzeul Satului, cu fundația pe jos. Tocmai își trage de pe ea draperia de la etaj. Extraordinar, ce balcoane are! Beton armat, domnilor! Deși nu e o clădire foarte modernă, totuși trebuie să o studiați. Să o studiați și pe ruina aceea care e la marginea solariului. Are fațada cam dărâmată și de aia este foarte, foarte tare zugrăvită. Dar e o cetate care poartă în ea experiența anilor și a luptelor seculare. Pe urmă, ce să mai vorbim, zicala, clădirea bătrână face zeama bună. Ei, aoleu, aoleu, acum nu vă mai uitați, nu vă mai uitați. Este o superbă unitate privatizată care oferă turiștilor străini toate servicii. Manicură, pedicură și masaj. Jos, în spațiul comercial, are și blănărie. Iată și mini-vila aceea minoră. Ah, ce operă de artă! Dar ce sort tot învârte puștul ăla brunet pe lângă ea? N-a ca costat. Pleacă voi de acolo! Nu ți-e rușine? Nu e pentru tine. E pentru noi ăștia mai însurați, mai în vârstă. Măgarule! Bă, la să plec de acolo! Piesa s-a sfârșit. Ieși din scenă acum, paiață. Teatrul este gol, viața e un rol. Firar mama ei de viață. De-ar fi viața de vânzare, n-aș trăi în viitor, că e plictiseală mare să rămâi nemuritor. Dar aș face eu ce-aș face, să rămân întinerit, doar o zi, fiindcă mi-ar place să mor tânăr și iubit. Hai, prieteni, hai în piață, că azi nu mă uit la bani, să vă cumpăr câte o viață, să fac cinste la golani. De s-o încinge cheful mare, haideți toți la masa mea, dacă viața-i de vânzare, să ne batem joc de ea. Toamna a venit, piesa s-a sfârșit. Ești din scenă acum, paiață. Teatrul este gol, viața e un rol. Firar mama ei de viață. Auzi, măi, fato, ia bicrele astea de aici, că îmi fac rău când le văd așa de negre, de îndoliate așa. Auzi, mai adu-mi o stacană de civăr strigăl de ăsta. Și auzi, mai oprește măgăoaia asta, că m-a nebunit. Măi, fată, voi n-ați agonisit, mă, până preajmă vreun lăutăraș ceva să ne cânte la ureche de inima albastră? Sigur că da, pentru dumneavoastră. În șut îți aduce patronul. Hai. Imediat. Fugi! Să-mi cânti, copsar bătrân, ceva, să-mi cânti ce știi mai bine. Că bani ți-oi da și vin ți-oi da și haina de pe mine. Doamne, pe cine văd eu aici? Să trăiți, tovarășe prim secretar. Alifie, băi, Alifie, mai ușor, mă, mai ușor, mă, că te aude dracului cineva. Zici și tu, domnul Găman.
Sau domnul VIP. Că sunt și eu, dita mai patronul de concern, ce dracu? Sărut mâna să trăiți. Mă, Alifie, mă! Mă, Alifie! Mai trăiești, mă? Trăiesc să trăiți. Că dacă nu mirlim, e mai rău pentru amărășteni. Rămâi aici! Rămâi aici pe planeta, Alifie. Hai, avem de construit capitalismul, că socialismul l-am terminat. Dumneavoastră știți mai bine, tovarășe prim, că ăștia de acum din capul Messi e tot ăia. E tot ăia. Băi, Alifie, mai termină, bă, cu tovarășii prin, că ne cunoaștem de atâta vreme, ce dracu. Te-ai îngreșat, îți merge bine. Mai joci, mă, Rișca? Nu mai joc, că nu mai pot. De ce? Păi cum, dai cu banul în sus și până coboară, se devalorizează. Bine, furisit să fii de balauacheș. Mă uit la tine, mă, Alifie, și văd cum au trecut ani, mă. Cu noi cu tot. Decenii de împliniri mărețe, tovarășe prim. Vă rog frumos, lăsați-mă să vă spun, tovarășe prim, că domnul acum e toate jacardelele. Mai doriți ceva? Că eu trebuie să mă schimb. Da, schimbă-te în Claudia Schiffer. Foarte bună. Bună seara. Vedem noi. Vedem noi. Băi, Alifie, bă. Bă, ce tinerețe am avut și noi. Poetică, bă! Poetică! Tirar mama ei a dracului de sensibilitate, că nu mă mai vindec de romantismul ăsta revoluționar. Mai ții minte? Păi, nu v-am cântat eu la nuntă când erați doar secretar de raion cu propaganda? Da, da. Apropo, iertați-mă că nu v-am întrebat până acum, ce mai face partenera dumneavoastră, tovarășa de viață? Hai, ducă-se învârtindu-se cu cocul ei cu tot. Hai, mă, că am luat-o că era fică de ilegaliști. Mamă, ce bine o duceau atunci copiii de ilegaliști. Ca și astăzi. Băi, ce... Ții minte ce hituri erau atunci? Ce șlăgăroare! Vai de mine, eu sunt plin de muzică ca dumneavoastră de parai. Măi, Alifie, zi-mă ceva așa, ceva cald care să meargă la casa sufletului. Da, tovarășe prim, vă zic ceva din cele interzise. Trec rânduri muncitorii cu steagul frânt desfășurat. E steagul marilor victorii de partid înălțat. Foarte bine. E steagul marilor victorii de partid înălțat. Aolică, ce tânări eram și ce burduși de marxism. Ce vremuri, ce cântece, ca și ăla. Porniți înainte, tovarăși. Păi nu v-am cântat eu, tovarășe prim, la tăiat de moț. Te cânt, partid iubit, mândria mea, te cânt întotdeauna, patria mea. Nu v-am cântat macarale, macarale. V-am cântat eu. Apropo, ce mai face tovarășul mic, copilașul? Tovarășul mic s-a făcut mare, nu? E la studii, bă. La Moscova? Uite, dracu. În state. Nu, e bine. Are o pensie de student de la... A făcut 14 ani în facultatea. Însetat de cultură. Da. Păi cultura a luat-o de la măsa și setea de la mine. Bien sûr. Alifie! Da, ordonați. Mă, Alifie, mă, te-aș ruga așa pentru prietenia noastră să-mi cânti ceva frumos. Cam așa un căcăniș în forul meu interior, când vine să mă nec în butoiul cu melancolie. Vă vindec eu, cam un repertoriu de voi radiați. Mă. Pitineaua n-are coadă. Nu, mă, stai, mă, ceva cult, mă. Da. Bălălău de la Galați face copii cocoșați, mă. Ceva de suferință, bă. Da.
Trece trenul printre munți, încărcat cu deținuți mai... Pușchea pe limbă. Băi, mă zi, mă, ceva! Mă, ceva de ale noastre, mă! Ceva rădăcină de tulpină, zile de alea de la noi! Tovarășe prim, vă zic ceva rar, ascultați-mă și pe mine. Bravo, mă! Bravo, mă! Bravo! Da, mă. Da, stai și tu de parașută în gară. Sărut mâna. Sărut mâna. Sărut mâna și să vă văd la Cotroceni. Lasă că era bine și la județeană. Mamă, ce plenare! Mamă, ce congrese! Ce stima noastră și mândria! Săracul plumbuitul și cu plumbuita. Bă, praf mă fac, auzi? Pulbere și când ne fi mai rău, ca acum să ne fie. Doamne ferește! Bă, zi-mă ceva, mă! Zi-mă ceva îndrăcit, mă! Bă, să ne rupem tălpirii de la pingere! Da, da, am să vă gând ceva. Ce vă plăcea dumneavoastră la ciorba de potroace? Da. O chemare, drumul îl străbate, cincinalul în 4 ani jumate. Cu strunguri și combine, să mergem spre mai bine. Bagă-mă o sârbă, lasă. Da. Bagă o sârbă. Bagă-mă să rup pingere. Hop, hop, mai ușor, să nu vă descleați, tovarășe plim. Dă-du-se mâncă să cească. Doamne, maica Dă. Bă, da, văd că le știi, mă. Ca MTV-ul să trăiți. Trenul galben fără cai sau magistrala albastră. Tot ce vrea mușchii clientului să trăiți, tovarășe prim secretar. Bă, ce rău îmi pare, mă. Bă, ce rău îmi pare că n-am adus-o cu mine și pe bodyguarda mea. Miss Sândărei, 19 ani și o litră. Bă, Alifie, dacă o vezi, mă rogi să punem de un viol. Păcatele mele. Bă, ce-aș mai fi dansat-o pe repurile astea, păcatele mele. Da. Bă, pe melodia aia, hei rup, ca strângi de fier, în lupta noastră de brigadier. Hei rup, hei rup. Bă, frumoase melodii, bă, frumoase, bă, să le pui pe pâine turcească melodiile astea, bă. Bă, Alifie, pe ăla-l știi? Țara mea cu ochi frumos. Nu. Stejarul de la Scornice. Nu, mă, ăla, mă. Țara mea, grădina mea, sau omagiu conducătorului iubit. Ăsta nu era cântec, bă, ăsta era o emisiune distractivă la televiziune. Zi, mă, de dragoste, mă! Da, de dragoste vă zic acum. Tanța ca ei mei să moară, de n-am să te fur diseară, în papuci în pielea goală, să bag toată lumea în boală, tanțo. Vax! Șeful, țineți-vă bine, vă cânt una de o să mâncați pahare pisate. Dacă o zici bună, te îmbracă în pozele lui Iorga. Zi! Ia auziți. Ai ghicit. Alifie, asta e durere mare, mă. V-am ghicit? Mucles, avelo baftalo. Ce-aces? Taniură, mai nenorocit, mi-ai mâncat sufletul de mine. O să ciocnesc? Ia zi aia, mă! Ia-te după mine, mă! Fii atent! Foaie verde, măr domnesc, îi vreau să mă călugăresc și să-mi agonisesc banul de la schitul Măgureanu. Așa, prim, ascultați-o pe asta.
Foaie verde ca Stavridu, trăiască pluripartidul, trăiască tranziția și cu opoziția. Aoleo, aoleo, să nu fie prea târziu, vreau să ies din iarnă viu. Trăiască tranziția. Bă, mai acana, mai la microfon. Și să aibă grija mea. Mai să te audă și opoziția. Bagă la microfon. Ascultați-o prim, vă cânt ceva care să vă meargă la inimă. Ascultați-mă. Te îmbracă în pozele. Uitați. Te îmbracă în pozele lui. Înflorește țara mea, mă uit la ea și simt că-mi crește inima. Fiecare colțor prinde viață, prinde spor, prinde iubirea tuturor, cântărește țara mea. Cred că ne-am nenorocit. A plăcut. Mi-au dat lacrimile. Domn, rămân cu dor soarelui, dar nu păra. E speranța mea, poate să revin, chiar dacă acum eu îți țin departe inima. Nu m-am gândit la despărțire, acum când eu credeam mai mult în dragoste. Iubirea mea nu-i frunză în gând, nu-i nălucire. Cu tine eu doresc să-mi depăn clipele. Nu m-am gândit la despărțire, dar dacă azi te-ai hotărât și te-ai pleca, eu îți doresc să ai noroc și fericire. Și uită-mă, sunt trecător prin viața ta. Nu m-am gândit la despărțire, acum când eu credeam mai mult în dragoste. Iubirea mea nu-i frunză în gând, nu-i nălucire. Cu tine eu doresc să-mi depăn clipele. Nu m-am gândit la despărțire, dar dacă azi te-ai hotărât și te-ai plecat, eu îți doresc să ai noroc și fericire. Și uită-mă, sunt trecător prin viața ta. La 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 la. Ce să mai aștept tu? Trebuie să mă mărit și gata. Tereza a făcut-o, Aglaia a făcut-o, eu de ce să nu o fac? Ce să mai aștept? O să împart cu soțul meu toate bucuriile, toate necazurile și toate chenzinele. Am două metode sigure tu ca să-l cuceriți la prima vedere. Prima e inferioritatea tu. Adică tu ești mică și slabă și ai nevoie de protecția lui, știi? El e mare și voinic. Cum tu dacă el e mic și slab? N-are tu nicio importanță, tu tot se cred grozav. Îi măgulești vanitatea, te arăți interesată de preocupările lui și gata, e imposibil să nu-l cucerești. Asta a fost primul. Și secundo e gospodăria. Pe cine nu vrea tu să ia de soție o gospodină perfectă? Îi arăți la iuțeală tot ce știi să faci, să cași, să coși, să gătești, absolut tot. Și imposibil să... Hopa, tu, soneria de la intrare. Vrei să știi că o fi chiar el norocul meu? Cum intră, îl iau cu primul. Gata, el e slab, eu sunt voinică. Apoi, invers, tu invers, noi m-am zăpăcit, ce vrei, sunt emoționată. Pa, tu, pa, pa. Da, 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 imediat. Imediat. Da, da, imediat. Poftiți. Sărut mâna, doamnă. Domnișoară. De ce act, doamnă? Vă e rău? Nu mi-e rău, nu. Dar știți, sunt impresionată. Ce puternic ești. Poftim, n-am înțeles. De ce mi-ai ieșit în cale?
Păi dacă sunteți în sectorul meu. De ce ai venit, voinicule? Ca să citesc contoar. Să citești contorul. Vai, ce minunat trebuie să fie să citești contorul. Ce pasionant. Nu, mai să nu fie cifrele șterse, că e mai greu astăzi. Da, sigur. Și cum faci? Ce să fac? Cum citești? Simplu. Mă urc pe scaun și citesc. Te urci pe scaun? Vai, ce curajos ești. Și nu ți-e frică? Mi-e frică. Odată am și căzut, că n-am găsit scaun și m-am urcat pe o ladă. Putredă și-am picat. Ce vârzi ești. Câtă vitejește să înfrunți primejdii. Un moment, doamnă, să mă dus. Ce înalt ești și eu ce mică. Mă dau jos într-o clipă. Cum l-am citit, m-am dat jos. Și după ce te dai jos, ce faci? Ce să fac? Vă spun 15 kW. 15 kW? Da. Vai, ce voce puternică ai! Să vedeți că mă curentez. Și ce preocupări înalte ai? Da, că dacă n-am găsit scaun și n-am găsit nici ladă, mă urc pe masă. Pe masă? Ca să vai, văd. ce fericit aș fi să stau toată viața. Pe masă? Nu pe masă, nu. Lângă un bărbat temerar, așa ca dumneata. Lăsați, doamnă. Nu te las. Da, Știi că nu te las. Nu te las. Nu te las până nu te servesc cu secundă. Ce să mă serviți, doamne? Cu șerbetul de trandafiri. Știi, eu ador gospodăria. Da, cos, gătesc, calc. Nu vrei să te răcorești cu o dulceață de vișine? Nu. Sau cu o ciorbă de perișoare? Ciorbă de perișoare? Da. Așa de dimineață? Vai, ai dreptate. Ce repede trece timpul lângă dumneata. Nici mi-am dat seama că s-a făcut dimineață. Doamne, de câte ori faceți asta, eu trebuie... Vai de mine, un nasture. S-a rupt un nasture. Ce dacă s-a rupt, doamne? Nu mă deranjați. Trebuie să ți-l cos? Vai, dar niciun duran să poate face mare plăcere. Poftim, ține. Iată. O bucățică de pâine cu unt. Să mesteci ceva să nu-ți scoți mintea. Pâinea goală, doamne, nici nu simt. Ai înghițit-o. Vai de mine, trebuia să-ți dau un fir de ață, dar m-am zăpăcit. Doamne, n-aveți o bucată de ibrișin, că ar fi mai picant. Și reversa de... Vai de mine. Lăsați, doamne. De ce să mi-l coaseți, doamne? Dacă știam, aduceam și paltonul, că tot vreau să-l întorc. Vai, cu plăcere, că eu posit de la mama franceza și mașina de cusut. Da. Cos, gătesc, calc. Da, te-ai șifonat. Hai, lăsați așa, de doamne. mine. Nu vrei să te netezesc puțin? Nu, doamne. Nu vreau, Te rog să mă mulțumesc, stimată doamne, ce-am făcut, doamne, că n-am fost vinovat. Eu am venit... Vai, ce puternic ești. Dacă s-ar putea să nu ne despărțim toată viața. Nici când mă duc acasă? Nici. Ai ceva împotrivă? Eu nu. Părinții? Nu. Atunci cine? Știu eu, de nevastă. Ești însurat. Da, de 10 ani am și 3 copii. Viorica, Ina și Constantiță. Dorinel. Așa că să merge. Intri în casele oamenilor, le citești contoarele și nu spui că ești însurat, nu spui nimic. N-am avut când, pentru Cum n-ai avut când? Numai dumneavoastră, taca. Nu spui că ești însurat, Casa Nova. Doamne. Ce? Să vă mai spun totuși ceva. Mai are ceva să-mi spună. Spune. Spun. Dacă nu plătiți lumina în 15 zile, dai curentul. Noapte bună, doamne. Vă jur să mă mănânce Gaia. Pe toată plaja Mamaia, numai Guță. Eu sunt Guță. Făceam poze cu maimuță. Ați fost pe litoral. Făceau mulți poze cu câini, cu pisici, cu cămilă, cu cai. Dar eu, Guță, făceam poze cu maimuță. Mi s-a prăpădit săraca. A murit maimuța. Și câștigam un ban cu ea. Dar am auzit că în bloc aici, foarte aproape, există o doamnă care a lucrat la circ și are o maimuță de vânzare. Doamne, dacă am noroc, o cumpăr. Vă jur, și la vară, domnul Guță face poze cu maimuță. Am dat un anunț la matrimoniale. Ei, da, vreau să mă mărit. Numai că ăștia mi-au dat în ziar anunțul greșit. Spuneți și dumneavoastră. Mă rog. Acum sper ca prințul pe care îl aștept să nimerească la mine. Și dacă nu o fi prinț, să fie măcar un om de afaceri, care câștigă, se înțelege. Toate prietenele mele care s-au măritat m-au învățat. Cici, nu fi proastă. Dacă vine vreun pretendent, nu-i spune de la început că tu ești cea care vrea să se mărite. Zi și tu că este vorba despre sora ta, ca să vezi ce fel de om e, cum se comportă, ce situație materială are, că am auzit că asta se poartă în ziua de azi.
Și dacă îți place bine, dacă nu, îl pui să-ți mai dea un telefon și spui că anunțul nu mai e de actualitate. Aoleu, dar m-am luat cu vorba cu dumneavoastră și mi se pare că sună cineva. Poate că o fi venit, cine știe? Uța, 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 uța! Am venit să iau maimuța! Să-mi trăiesc, zdravă, săracul. Să rămână! Bună ziua! Eu vă deranjez în legătură cu anunțul pe care l-ați dat. E, bravo! Știam eu că până la urmă o să nimeriți bine. Da. Am venit pentru... Da, știu, știu. Hotărât să vă găsiți perechea, nu? Perechea în afaceri. Sunteți om de afaceri. Mă descurc cum pot, stimată doamnă. Puteți să-mi spuneți, domnișoară, luați loc. Aoleu, mamă, iertați-mă, vă mulțumesc. Să vă tratez cu ceva? Nu, vă mulțumesc, nu vreau. Să intrăm în problemă, ziceam să... Da, numai că mai întâi trebuie să vă spun că nu este vorba despre mine. Eu sunt sora celei pentru care ați venit. Lelelelelelele. N-are o olană săracă. Cum să fiți sora celei pentru care am venit? Glumiți, vă bateți joc de mine? Nu, de ce să-mi bat joc? Amândouă ne tragem din aceiași părinți. E bine, asta o știe toată lumea. Toți ne tragem din... Asta e teoria lui Darwin. Ia uzi, dar ce cultură aveți? Cultură de porumb mare. Să intrăm în problemă, domnișoară, să Domnule negociem. Dragă, uite ce este. Mai întâi, să știți că o fac pentru fericirea ei. Sunt nevoită să vă întreb ce fel de situație materială aveți. Cum stați cu... Bună! Ca să zic bună. Păi nu-i va lipsi portocale, banane, mandarine... Nu-i va lipsi toate fructele exotice, vă jur. E, bravo, mă bucur că vă permiteți acest lux. Îmi permis, stimată domnișoară, dar să știți că bat toată ziua plaja cu ea, cu capul în soare, de dimineață până seara. De la Perla la Hanul Piraților. Vai, cu capul în soare toată... Chiar mă întrebam la un moment dat, să știți, de ce sunteți așa de... Orvocolor. Hai să-i spunem bronzat. M-a dat mama cu nămol și a uitat să mă spele. Am stat foarte mult cu capul în soare. Aha. Dar știți ce mă bucur? Că anul acesta nu o să mai fiu singur și o să mă însoțească și ea. Stați puțin, domnule, cum să vă însoțească? Dar nu vă gândiți la ea, mititica, că o să obosiți prea mult? Ba da, dar trebuie să mă gândesc și la mine. Că m-a început să mă cam lase balamalele. Oh, păi asta e grav, domnule. Nu, cât mă ține ochii reziști. Păi de ce ochii? Ce legătură au ochii cu... Păi au. Eu lucrez cu ochii, eu fac poze. Poze, pac, poze, color. Care va să zică cu asta vă ocupați, Da. faceți poze. Da. Dar dacă faceți poze, nu o fotografiați și dezbrăcată, nu? Îmbrăcată goală. Îmbrăcată, dezbrăcată. Am un maieu de marinar de la cealaltă. O îmbrac cu el și o să dea bine. Care va să zică că nu sunteți la prima. Nu. Ați mai avut una. Am mai avut una, am luat-o de la un marinar. Săracul de el. Când era pe mare, ați suflat-o pe e frumos, domnule. Cum suflat-o, domnișoară? Ce spuneți asta? Am plătit-o cu bani grei. Ei, nu spune. Păi... Cum? Și ea s-a lăsat cumpărată? Ba, s-a bucurat foarte mult. Ai la... A sărit pe mine ca pe un palmier, a început să mă pupe. Vai, ce simpatică era. Tot în ziua ce pupăcioasă. O chema Mandela. Și unde e Mandela? A turbat, a murit. Cum a turbat? A mușcat-o vreun câine? Nu, a murit de frig. Stăteam la un etaj superior unde n-ajungea căldura. Noi, locatari, am rezistat, dar ea a murit, săraca. Săraca de ea. Vai. Și la ce cimitir ați îngropat? E cimitir în spatele blocului, ce cimitir. Vai, Nu e. ce trist. Trist. De-aia am venit la dumneavoastră. Foarte bine ați făcut, domnule. Știți de ce? Pentru că eu sunt sigură, dar absolut sigură că Cici vă va face să o uitați pe Mandela. Cici o cheamă? Da, Cici o cheamă. Dar de ce râdeți? Nu vă place numele ei? Ba da, dar eu o să-i spun Lumumba. E, cum o să-i spuneți Lumumba? Dacă nu vă place, rămâne Cici. Da. Cici. De unde e Cici asta? Momentan nu este acasă. Da. Da, dar vă pot da eu orice relație doriți despre ea. Da. Vă mulțumesc. Ce rasă e, domnișoară? Ei, rasă, e nobilă ca mine. Nobilă. Bravo, mă bucur. Are perișorul normal? Are blănițe? Nu. Cum stă cu blănița? Bine. Nu e prea roasă nicăieri, nu? Sau? Nu.
Mandela o avea roasă. Știți ce vă rog? Da. Haideți să nu mai vorbim despre Mandela. Da. E răposată. Da, vă mulțumesc. Cum stă cu ghearele? Cu ghearele? Cu unghiile vreți să spuneți. Gheare, unghii, tot aia. Le are lungi? Da. Lungi și câteodată verzi. Cum verzi? Uite așa că îi vine câteodată să le dea cu lac verde, na. Eu îi le tai, să știți. Dar de ce să îi le tăiați? Să nu mă zgârie. Vai, domnule dragă, dar Cici nu e capabilă de asemenea răutăți. Domnișoară, ea nu face asta din răutate. Face din prea multă dragoste. Ia auzi, dar de ce sunteți convins că o să vă iubească chiar atât de Vă mult? asigur, când o să mă vadă, o să sară pe mine, o să mă pupe, o să mă îmbrățișeze. O spălați pe dinți? Se spală singură, domnule. E, pe dracu, să spală singură, Doamne, nu. Cum să vă spălați pe dinți? Cum poți, domnule, să-mi pui asemenea întrebare? Bineînțeles că mă spăl. Păi aia face. Să uite la noastră și vă imită. Asta fac ele. Hai de capul meu. În urechi o spălați în urechi. Domnule dragă, Cici se spală singură peste tot și vă asigur că este deosebit de curată. Asta mă bucură. Mă bucură. Are purici? Cum o să aibă purici, domnule? Păi de ce vă enervați, domnișoară? Eu întreb. Mandela avea purici. Dar să știți că este dezgustător ce au despre răposata doamnă Mandela. E răposată pe dracu, mai mulță caragioasă. Cici nu e caragioasă? Mie nu mi se pare deloc caragioasă. O fac eu să fie. Îi pun o bonetă de marinar pe cap, o lunea în botul meu, mă să fie caragioasă. Lăsați pe mine, lăsați-mă. Ascultă, domnule, dar de ce ține apărat ca să fie caragioasă și să râdă lumea de ea? Păi să facă turiștii poză cu ea. Ia auzi. Și cu câți turiști din ăștia vreți să pozați? Păi cu 100, cu 200, cu câți mai mulți, nu se poate. Păi stați puțin, domnule, asta înseamnă că o să o cam alergați? Păi o alerg, că trebuie să scoată și existența, nu? Nu știu dacă o să-i placă o asemenea corvoadă. Asta-i plac. O să-i placă. Când ajung seara acasă, o dezbrac, o țăsăl și-i dau banană. Ce-i dați? O banană pe seară, nu pe mai mult. Banană. Vai, ce inferior vă exprimați, aveam pretenții la dumneavoastră. Nici nu este nevoie de mai mult, domnule. La Cici contează în primul rând sentimentul, eu o cunosc. Păi sentimentul, dar unde e, că vreau să văd? Unde e, că de ai venit, mă, nebunit de cap. Uită-te la mine și o vezi pe ea. Cum o să mă... Doamne, mai că... Cum o să mă uit la doasă să vă pui doasă? Acum ți-o fi plăcând cum arată. Ba da, dar până la proba contrariu eu vreau să văd elementul pe care am venit. Foarte bine, domnule, proba contrariu o vei avea chiar acum. Nu mai aproape. Hai, lasă-mă, Eu sunt Cici. Ele! Dumneavoastră sunteți maimuța? Uța! Ce mișto este maimuța! Uite ce, domnule, dacă tot ți să-mi spui așa, poți să-mi spui măcar maimuțică, e mai delicat. Da, maimuțică, da, sigur că da. Nu știu, cred că, uite, tremur tot. Și atunci eu venisem pentru... Da, domnule, dumneata venisei pentru sora mea, geamănă, dar n-am nicio soră, așa că dacă ai venit, mă iei pe mine, cu acte. Te însurătoare mi-ar de mie, dumișoară? Asta îmi lipsește. Mătreață și bubedulci, nu? Păi atunci de ce ai venit mai aici, dacă n-ai venit să te însori, mă? Păi am venit pentru anunțul care l-a... Tu nu te uiți acasă în oglindă când pleci de acasă? Ba da, mă uit, am oglindă venețiană, mă uit. Mă, tu n-ai văzut ce față ai? Ce față am, domnișoară? De funingine, mă. Pardon. De pământ arabic. Vă rog, nu mă insultați, domnișoară, vă rog. Eu stai din profil. Poftim profilul. De roman, mă. Janesc românesc? Janau, mișto, Janau. Toată viața am fost convins că omul se trage din maimuță. Nu! E invers. Ai. Un rol e o viață de om, e poate viața ta. Un rol e un colț de cer, ce l-ai pierdut undeva. Și o iubire
lăcrimat, azi a râs și mâine iar. Un rol e o viață de om, e poate viață. Și ziua, totul e să reziști la tăvăleală. M-am tăvălit de foarte mult timp. Dar încercăm, domnișoara Monica, încercarea moarte n-are, nu? Domnule dragă, treaba dumitale ce încerci și ce faci ziua. Dar să știi că eu noaptea, te rog să reții, da. Eu noaptea nu te las să dormi nici o secundă. Și dumneavoastră când vă odihniți? Păi cum când? Noaptea. Eu noaptea dorm. Și eu ce să fac? Păi dumneata mă păzești. Atâta tot? Păi atâta tot, ce altceva vrei să faci? Păi aia, vă păzesc, vă învelesc, vă încălzesc, vă smotocesc, eu sunt acolo în pat. Unde o să fii? Sub plapul, cu fața la fereastră. Domnule dragă, dumneata nu trebuie să stai lângă mine, dumneata trebuie să-ți faci rondul de noapte, că de-aia... Păi da, rondul patului îl fac, numai în ronduri sunt, domnișoara Monica, în rondul... Da. Mă, dar ăsta tot în pat stare. Da. Va să zică din ăsta mi-ești. Din care, domnișoara Monica? Din care, domnișoara Monica, nu ți-e rușine, canalie. Canalie, eu de ce? Ai fi fost în stare să dai buzna noaptea peste mine, nu? E, poftim pe cine vreau să angajez. Păi n-a spus dumneavoastră că de cu seara până dimineața sunt bărbățelul dumneavoastră? Puși, domnule, deci nu ești zdravă, cum o să fii bărbatul meu? Dar ce o să fiu, domnișoara Monica? Paznic de noapte. Ce, nu-i clar? Ia mai zi o dată, băi. Paznic de noapte. Păi cum paznic de noapte? Când a fost director general în Ministerul Culturii. Mă știu oamenii, mă știu artiștii, mă știu toți. Îmi spui mie că te-au primit în minister cu fața asta de lăutar. Unde e? Să moară mama dacă nu o bat. Unde ești? A dispărut. Dacă nu-i nimeni, să iau și eu ceva să nu plec cu una goală. Doamna a venit, piesa s-a sfârșit. Ești din scenă acum, paiață. Teatrul este gol, viața e un rol. Firar mama ei de viață. De-ar fi viața de vânzare, n-aș trăi în viitor, că e plictiseală mare să rămâi nemuritor. Dar aș face eu ce-aș face, să rămân întinerit, doar o zi, fiindcă mi-ar place să mor tânăr și iubit. Hai, prieteni, hai în piață, că azi nu mă uit la bani, să vă cumpăr cât e o viață, să fac cinste la golani. De-ți încinge cheful mare, haideți toți la masa mea, dacă viața e de vânzare, să ne batem joc de ea. Toamna a venit, piesa s-a sfârșit, ești din scenă acum, paiață. Teatrul este gol, viața e un rol, virar mama ei de viață. Un actor e un poet ce-a visat tot în secret. E un vagabond, azi Hamlet și mâine iar. Un rol e o viață de om, e poate